Salutare tuturor, eu sunt Vulpe72 și aici știu că vă întrebați ce sunt astea, dar mai întâi vreau să vă zic. Că mi-am schimbat skin-ul și vreau să vă zic că la 30 de abonați să vă dau IP-ul la orice server și la 35 de abonați să fac challenge-uri în Survival Games, Skywars, astea. Dar mai întâi hai să trecem la mod showcase, se numește Dynamite Mode și introduce dinamite. Să nu vă temeți dacă o să-mi dea crash, asta e. Nu știu cum arată, nu știu dacă cum este, nu știu dacă trebuie să-mi iau un flint în stil. What? LOL. Hei! Și a fost doar o dinamită. Dar greu mi se încarcă ceancurile. Se dă una acolo. Mi-a dat deja greș? Olo. Mi se încarcă și ceancurile greu. Nu mai văd controlările. Da. Modul ăsta mi-a spart tot. Cred că autorul modului e nebun. Ce sunt florile astea? Gata, mi-am amintesc de ele. Ok. Deci asta a fost LOL. Uitați! Lumea! Nu asta. Eu v-am zis să nu vă speriați dacă îmi dă crash. Gata. Cred că doar asta trebuie să fac. Ok. Vă faceți greș. Mi-am băgat să trec prin pereți. Bun, sper că asta nu mă va aduce un ocean. Am băgat două. Băga-mi și piciorul. Ce naiba, mă? Toate fac același lucru? Ce naiba, bă? Deci, dă-una și mă întorc. N-am apucat să mă întorc.
Nu toate sunt aceleași. Întoarce-te! Știu că dacă te întorci un bug și te las. Bă, ce naiba, bă? Autorul modului ăsta ce-a făcut, bă? Bă, că-mi vine să-l lup acum din bătaie. Du-te! Oh, noroc că m-am întors. Nia. Toate fac același lucru. E, atunci să ne distrăm. Nu cred că a fost o idee bună. Alo? Mă mai pot mișca? Ce mă găduc să tirbianat? Lol. Hei! Gâsietul ăsta. Bă. Ce se întâmplă dacă dau un dăstaș? Aci. Uite. Sparg ăsta. Și-l dau aci. Hai să dau în continuu. Nu se întâmplă nimic interesant. Știți că aproape mi-a dat crește la mega ăsta. Bârghișiet. Ăsta nu se craftez. Trebuie un crafting table. Bă, nu un crafting table. Vreau să văd dacă astea se craft. Bă, ce naiba se întâmplă? Putesc. Abădă, asta cum se craftează? Deci, mai întâi, mega TNT-ul se craftează cu 3 dinamite. Nu, mega dinamita se craftează cu 3 dinamite. Dig ăsta se craftează cu 3 mega dinamite. Asta e tot ăsta. Fire se craftează cu o dinamită și cu o găleată cu apă. O băie ăsta se craftează cu o găleată de apă. O găleată simplă și o dinamită. Și water se craftează cu o găleată cu apă și o dinamită. Nimă că o să fac house. Dați-mi o secundă. Nimă. Cred că am zis de prea multe ori nimă. Hai să vedem ce a ieșit. Frumos. Nibă. Am o idee. Fiți atinși ce idee genială mi-a venit. Bă, gata.
Minecraft. Alo? Mi s-a blocat. Și ce încheiem episodul de azi de mod showcase. Sper că v-a plăcut. Și ne vom revedea data viitoare. Bye bye. Nu uitați să vă abonați și să lăsați un like, un share și un subscribe.